Salutare toată lumea și bine v-ați găsit. Unul din comentarii mi-a spus cum să instalez Hello Neighbor. Foarte simplu. Magazine Play. Hello Neighbor. Aici. Aici. Și gata. Continuația. Da. Cam atât. 32 de secunde a durat. Dar hai să facem și altceva. De exemplu, să-l jucăm. Nu știu. Spuneți-mi ce să joc. Să-mi spuneți ce să joc următorul video. Agile 5, ori Air Hockey, Assassin, ori Bob Pro, Block Strike, Bob Robert, Brawl Stars, Car Simulator, ori CS16 client, poate, un DLS 20, poate, Draw Climber, poate, Do Theft Wars, poate, Extra Lives, or Flow Free Fire, Fun Race, GT Car Simulator, Hard Time, House Design, Internet Cafe, Johnny Trigger, Lucky Looter, Magic Tiles, matematică, nu știu ce preferați. Ori Minecraft, poate, Parkour Race, Pixel Gun, Pixel Art, School Days, Roblox, Shadow Fight, nu știu ce să fac, adică nu că nu știu ce să fac, mi se zice să, ok, nu mai zic, Shadow Fight, Simple Sandbox 2, Sliteriu, Stand-off m-am jucat acum, cred că în 2 minute, am făcut și video, Stick War Legaj, Stickman Rope Hero poate, Stami, Subway Surf, Super City, Taxi Sim 2020, Escapist, Tic-Tac-Toe, Tom Cook 2019, nu știu dacă se joacă măcar un abonat de-a nostru, Tom Cook 2019, ok, Tropin, am uitat ce nume e, ăsta cu skate-ul, Traffic Racer, Triviador România, ori 1, sau Zuba, sau YouTube, poate mai postez ceva, da, ce alegeți din jocurile astea, deci v-am spus. Da, cam atât pe acest episod, am trecut 3 minute, la revedere!